trezit din somn și pus să umplu un biberon într-un sistem prea monoton, într-un sincron îmbătrânit și un viitor nedefinit. Cu doi copii pe cap au zis că s-au grăbit. Și după 90, când toată țara zâmbea, lumea bună lua, deja se împărțea pe față, dar nimeni nu se siza că în stânga, în dreapta nu se uită nimeni și nu-i minte mult. Așa și-au tras unii conductă cu măr și valută. Ascultă, de unde vine acea durere acută? Din pormoneu, por mereu, gândul că doar pornit mereu ruprându ca la ghișeu. Totul se mișcă încet și greu și încerc și eu să mă ghidez după un traseu. Că-i aud pe ei mei cum vor să-mi bage în cap idei, să fiu să fac ca ei. Că ei nu au avut tot ce-i normal să vrei și-au tras din greu pentru un cer senin, nu plin de nori. Să-i văd acum cum s-o filesc ușor ca două flori.